Funcționarea eficientă a unui stat e posibilă doar în condițiile existenței unei administrații publice bine consolidate. La fortificarea acestui domeniu au contribuit și absolvenții acestei specialități. A conferit titlul de licențiat în administrație publică următorilor absolvenți. Învățământ cu frecvență. Țurcan Ecaterina. Popa Tatiana. Таня. Wolf Natalia. Moldovan Olga. Ну, ну, ну. Grecu Alexandra. Corodea Felicia. A conferit titlul de licențiat în administrație publică și a eliberat diplomă de licență următorilor absolvenți. Învățământ cu frecvență redusă. Berladean Ionela. Мама, все. Все, ты снял?